lăsați-vă imaginația să zburde. Momentan sunt foarte, foarte mulțumită de el, l-am recomandat la foarte multe lume. Bună și ne-am găsit la un nou videoclip la mine pe canal. Astăzi revin cu un nou clip în care vă prezint lucruri utile în casă, 5 lucruri utile în casă. M-am uitat eu în colecția mea de clipuri și am văzut că n-am mai făcut un astfel de clip de, cred că, o lună. Și am zis ok, s-au mai strâns câteva produse, hai să fac clipul. Și am diverse să vă arăt și chestii mai interesante și mai puțin interesante, dar toate sunt folositoare. Nici nu știu cu ce să încep, cred că o să încep cu cel mai mic obiect de pe masă, din fața mea. Două dintre produse nu am cum să vi le arăt, o să vă pun poze pe aici pentru că unele sunt mult prea mari și nu încap în cadru, altele sunt mult prea grele și mult prea mari și nu încap în cadru. Ok, hai să trecem la primul produs și vreau să vă prezint acest obiect. Îl găsiți la Jumbo și practic este un dezumidificator. Practic ce face el, absorbe umiditatea din cameră și bobițele astea se transformă în, sau nu se transformă, dispar bobițele și rămâne apă practic. Și mie îmi plac foarte mult, eu le-am descoperit prin intermediul Dianei de la Noi Doi în Timișoara, pe care o pup în cască, se uită, și au un canal de YouTube, să mergeți și la ea să o urmăriți. Și de când le-am descoperit la ea, le tot cumpărăm. Știu că am putea cumpăra un dezumidificator mare pe care să îl folosim, care evident ar costa mai mult și probabil că ar fi mult mai avantajos, doar că nu mai avem spațiu și de așa ceva. Eu oricum am difuzorul acela de aromaterapie care în mod normal ci că ar fi trebuit să fie folosit și ca dezumidificator, dar trecem peste. În schimb, eu iau chestii în astea, se găsesc și mai mari și mai mici, asta este varianta aia mai mică. Și luăm câte una pentru fiecare cameră și ne ține ceva, nu știu să vă zic cât, uite, n-am fost niciodată atentă să văd cam cât ține un astfel de produs, dar găsiți și la set câte 3. Mi se par super bune și chiar vi le recomand și să știți că se găsesc și cu diverse arome, deși eu personal n-am simțit niciodată vreo aromă, adică știu că e cu liliac sau lavandă, nu, cred că cu lavandă și mai e cu ceva, ori bumbac, ori, nu știu, ceva galben, așa. Le găsiți, v-am zis, la Jumbo. Apoi, un alt obiect foarte folositor în casă sunt aceste chestii de depozitare de la, cred că de la Pepco, da, de la Pepco și a costat 8 lei. El, practic, era un obiect de depozitare pentru bucătărie în care să pui condimente, însă să știți că dacă vă luați puteți să puneți orice, neapărat condimente. Uite, de exemplu, eu mi-am pus șosete. Da, sau puteți să puneți, nu știu, lenjerie intimă sau, nu știu, poate aveți, uite, mă gândesc, era să scap, că de ce nu? Mă gândesc la palete de machiaj, că ați putea băga mai multe palete de machiaj, dacă aveți astea micuțe, astea e de la Huda, apropo. Deci, mi se par super mega folositoare, nu doar pentru bucătărie, ci pentru orice. Nu știu, poate puteți să o duceți și la baie și să vă puneți produsele. Mi se pare o investiție foarte bună, mai ales că nici n-a fost foarte mult. V-am zis, 8 lei a costat cutiuța asta și vine cu una, două, trei, patru locuri de depozitare. Și v-am zis, eu o țin la mine în dulap pentru șosete, dar înainte am avut condimente în ea, deci se poate orice, fiți creativi și lăsați-vă imaginația să zburde. Așa. Apoi, un alt produs foarte, foarte folositor este acest aparat de călcat vertical. Al meu este de la Philips. Se numește Steam and Go și să vă zic că e cu MOV. Da. Este foarte, foarte folositor un astfel de aparat, mai ales dacă călătoriți sau, nu știu,
nu sunteți foarte îndemânatici cu fierul de călcat, la fel cum sunt și eu. Mie nu-mi place să calc, deci urăsc să calc, nu știu, pot să spăl vase, să șterg praful, să, nu știu, bag la mașina de spălat, orice, dar nu să calc. Deci nu îmi place. În schimb, ăsta mă salvează, este foarte ușor, pentru că fie ții pe un numeraj și apeși pe un singur buton. Aici în spate el are un, cum să zic eu, uite, are un rezervor în care pui apă. Ce-i drept, rezervorul ăsta este destul de micuț și trebuie să-l încarci de mai multe ori dacă ai mai multe chestii de călcat, dar nu mă deranjează chestia asta. Vine și cu o mânușă ca să te protejezi, nu știu, în caz că, de exemplu, vrei să ții cumva produsul respectiv pe care îl calci și nu vrei să te arzi la mână, pentru că vă dați seama, el calcă cu abur, practic, și v-am zis, pentru atunci când pleci în călătorii, este excelent. Pentru că poți să-ți pui hainele, bine, acum nu o să-ți le pui mototolite și urât acolo în bagaj, dar sunt anumite materiale care se mototolesc imediat, indiferent de cum le pui, care fac cute chiar și pe tine când le porți, așa că dacă călătorești și vrei să porți ceva, nu știu, ai o întâlnire sau o chestie mai, eu zic, mai fashion, mai office, mai ceva și îți trebuie o rochie sau o cămașă și vrei să nu te car cu umerașul după tine, îți iei un astfel de fier de călcat și ai rezolvat problema. V-am mai spus, al meu este Steam and Go. L-am luat acum ceva timp, nici nu mai țin minte când, dar mi se pare un produs foarte bun de avut la casa omului și este o investiție pe care nu regret că am făcut-o. Apoi, următorul lucru pe care vreau să vi-l recomand și pe care nu am să vi-l arăt fizic, adică îl am, dar n-ar încăpea în cadru, este un aspirator care ne-a schimbat, cum să zic eu, viața. Știu că sună dramatic, dar este un aspirator foarte, foarte bun. Se numește Lubrelu 202 Self-Standing Cordless Vacuum Cleaner with Powerful Suction. Așa arată el și este mov, fraților, adică nu știu cum s-a nimerit că e tot cu mov. Asta este. Eu l-am cumpărat acum ceva timp la recenzia Dianei, Diana Andronic, și are un canal de YouTube, o pup în caz că se uită, să mergeți și la ea să o urmăriți. Și m-a convins pur și simplu clipul ei, am zis că ok, hai că mi-l iau, avea și ea pe timpul acela un cod de reducere, nu știu dacă mai e valabil, și am zis hai să-l iau. Și vreau să vă spun că mi se pare o investiție foarte, foarte bună, pentru că noi aveam un aspirator foarte, ăsta super mega mare și greu și mă enerva de fiecare, adică preferam să dau cu mătura, sincer, decât să scot aspiratorul ăla din balcon, mi se părea crunt. Și nu, am zis că nu fac chestia asta. Și l-am luat pe ăsta. Îmi place faptul că luminează în momentul în care aspiri suprafața. E o copie foarte bună după Dyson. Dacă nu aveți bani de Dyson, atunci vă recomand varianta asta. Este mult mai ieftină și face cam aceeași lucru ca și Dyson, după cum spunea și Diana. Diana are și Dyson-ul. Și chiar a zis și ea că e destul de bun, adică chiar mai bun poate. Îmi place faptul că este super mega ușor și că pot să-l scot de acolo și să-i pun un capăt din acesta foarte subțir, care să intre așa în zonele mai greu accesibile. Se încarcă, asta e treaba cu încărcatul, e că trebuie să ai grijă să nu cumva să ți se descarce fix când te apucă pe tine
aspiratul, pentru că, da, e cam nasol. Am pățit o singură dată să am aspirat la mine în dormitor și apoi când s-a ajuns și în sufragerie nu mai era. Și a trebuit să-l bag la încărcat. Dar asta nu este o chestie, cine știe ce. Mi-am cumpărat și un, cum îi spune, un filtru, pentru că trebuie schimbat la o perioadă de, nu știu dacă 6 luni sau 3 luni, trebuie să mă uit oricum. Și eu momentan sunt foarte, foarte mulțumită de el, l-am recomandat la foarte multă lume. Multă lume mi-a spus că și l-a cumpărat, de exemplu și Alina, te pup draga mea, și l-a luat și a zis că îi place, deci na, eu sunt mulțumită și chiar vi-l recomand. Iar ultimul obiect pe care vreau să vi-l recomand este un cuptor. N-am cum să vi-l arăt fizic pentru că e mult prea greu. Ok, cuptorul pe care vreau să vi-l recomand este un cuptor incorporabil Whirlpool AKZM 8480S electric, cu autocurățare pirolitică, care zic catalitică, care arată așa, bine, al meu este pe negru. Dacă mi-ar și focaliza, ar fi perfect. Ăsta este... Și vreau să vă spun că mi se pare cea mai bună investiție. Eu care eram practic speriată de bombe când venea vorba de a face mâncare la cuptor, eu mă feream, adică cred că am început să folosesc mai mult cuptorul de când am stat în chirie singură la Galați, pentru că na, voiam să mai fac chestii și experimentam pe cuptoarele pe care le aveam în chirie. Dar noi aveam un cuptor vechi, simplu, în acela avea o clăpiță, trăgeai de ea și aprindeai cu un aprinzător de foc sau cu un chibrit. Și cred că mai mult asta mă speria, faptul că trebuie să fac eu treaba asta și eram un pic stresată, dar... Nu, v-am zis, mă cam feream de cuptor, în schimb cuptorul ăsta este minunat. Pur și simplu îl ador, îmi place că are și niște programe care nu necesită preîncălzirea cuptorului, dar există și programe care necesită preîncălzire. M-am obișnuit cu el așa cât de cât, vine și cu o... carticică în care ți se dau recomandări, de exemplu dacă vrei să faci o prăjitură, pe ce program ar trebui să folosești, dacă pui ceva cu o mâncare care conține carne, îți dă programele pe care le folosești. Îmi place foarte mult chestia asta și deși la început eram așa un pic temător că nu știam cum să folosim, acum a devenit unul dintre cei mai buni prieteni ai mei din bucătărie și mă bucur că l-am cumpărat, deși v-am zis, la început am fost un pic așa, pe ce apăsăm. Și cam atât ar fi pentru azi, cam astea sunt recomandările mele de lucruri utile în casă. Mi-ar plăcea să-mi recomandați și voi un lucru pe care voi îl folosiți. Nu uitați să-mi dați un mare like, un comentariu, să vă abonați, să apăsați pe clopoțel pentru că este foarte important să fiți notificați atunci când postez. Iar până într-un videoclip, să-ți zic superbă! M-am pat! Pa!